Ce ați făcut, măi, nenorociților? Mă, voi mâine trebuie la prima oră să vă dați demisia, mă. Tot guvernul României trebuie mâine dimineață să-și dea demisia. Toți cu sacoșica în mână, în față, la Poarta Albă, Gherla, Jelava, că avem posturi destule. Acolo vă e locul, mâine, nenorociților, mă. Ați destabilizat o țară, economic, politic și acum și siguranța țării. Cum ați putut voi să faceți în asemenea politică să plece americanii din țară? Bă, voi vă dați seama ce ați făcut pentru țara asta? Sunteți niște trădători de țară. Trădătorii de țară își merită pedeapsa capitală. Aia își merită. Pedeapsa capitală pentru voi. De la Ciolacu, Bolojan, Iohannis, toți ați destabilizat țara, siguranța țării. Acum, în ultimul moment, democrația ați distrus-o. Politica, economia, tot. Acum, în 2 luni de zile o să intrăm în colaps financiar, fiindcă nu-ți mai dă un euro nimeni, nici Banca Mondială, nici nimeni. Să vedem cu ce vă mai plătiți voi salarii, nenorociților care sunteți. La Jilava cu voi, Jilava scrie pe voi.